Bună ziua și bun găsit la retrospectiva săptămânii. Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Cașin, în discuția aprinse pe tema căminului cultural de la Curița. După 5 luni de așteptare, Târg Ocnal are viceprimar pe Bucur Viorel. Dofteana, singura localitate din mediul rural care a câștigat proiect de extindere rețea de gaze. Discuția aprinse în prima ședință din acest an în cadrul Consiliului Local al Comunei Cașin între fostul primar, în prezent consilier local Daniel Soroiu, și actualul primar Cosmin Curelea. Mărul discordiei a fost căminul cultural de la Curița. Actualul primar Cosmin Curelea susține că ar mai fi de plată peste 9 miliarde, de fapt CRS, în urma expertize făcute de o firmă de contabilitate agreată de instanța de judecată. Primarul în funcție Cosmin Curelea dorește să achite cele 10 miliarde din bugetul local. Efectuate, am luat de la judecătorii, am făcut adrese și am fost informat despre ce penalități mai are de plătit Comuna Cașin și de câți bani s-au cheltuit pe acele procese cu căminul cultural din Curița. Eu nu vreau să mă vai să spun de greaua moștenire sau... dar de fapt asta e realitate. Fiindcă, uitați, începem anul 2021, avem un proiect de asfaltare în care trebuie completat cu o sumă din buget local. Avem atâtea proiecte care ne-am propus să le desfășurăm în mandatul 2020-2024 și avem de plătit o sumă rămas de plată, s-au plătit 8 miliarde 180 și mai avem un rest de plată de 9 miliarde 740 în urma proceselor pierdute cu Consultul Cultural din Curița. Și singura noastră șansă să am un dialog civilizat cu acel constructor, să nu ne facă oprire și să ne accepte o eșalonare a plăților timp de un an de zile, ca să ne mai lase bani să putem cofinanța și noi alte proiecte sau să îndocumim alte proiecte. Și eu o să vă prezint și celor de dreapta și celor de stânga cât un exemplar în care aveți rest de plată, avem toată comună, avem rest de plată 9 miliarde 700 și ceva și toate sunt cheltuite cu avocați și am să le iau într-o ordine. Eu ce-am găsit de câțiva ani, începând din 2013, un avocat s-a plătit suma de 117 milioane. Iar același avocat încă 100 de milioane. Iar acel avocat 240 de milioane. Un alt avocat 75 de milioane. 4 milioane. Un alt avocat 60 de milioane. Același avocat din Bacău 45 de milioane. Același avocat, 25 de milioane. O altă avocată, 117 milioane. Mai sunt și alte sume, o să le mai căutăm în calculator. Iar 150 de milioane. Vreo 6 avocați care au primit sume între 300 și ceva și 100 de milioane. În total, peste 1 miliard 200 numai bani cheltuiți pe avocați. Și cu total executări 8 miliarde și ceva plus 9 miliarde și ceva, se mai puteau construi două cămini culturale la Curița. Eu am să vă las aceste sume să vă documentați. Eu vreau să fiu transparent și către Consiliul Local și către toți cetățenii Comunei Cașin, să știm că avem de plătit niște executări datorită proceselor pierdute în mandatul trecut. Facem tot posibil să le plătim și să ne mai rămână și alți bani pentru alte proiecte care mai vrem să ne desfășurăm. De cealaltă parte, fostul primar Daniel Soroiu nu este de acord ca banii cășunenilor să plece din bugetul local către acea firmă. Am preluat primăria Comunei Cașin. Erau două contracte încheiate la căminul cultural din satul Cuița, contracte nebugetare. Se poate demonstra prin bilanțul contabil la aceea dată. Un contract. Am cheltuit acei bani, ca spunea, pe avocați, un contract de 6 miliarde, pe care l-am anulat pe instanță, a obținut anularea lui, ca fiind ilegal. Tot datorită celor două contracte, nu spune domnul Curelea, a plătit primăria 1 miliard 200 milioane, a fost amendată de ANRM, fiindcă contractele a fost încheiate ilegal.
plătind la aceea oră jumătate din sumă în 48 de ore, fiind nevoit să facem ședință de Consiliu Local de urgență, ca să plătim acea sumă numai jumătate, să nu plătim în totalitate 1.800.000. Deci dacă a fost în regulă, de ce a fost amenat primăria? 1. 2. Am plătit referendul, două dosare de executări, sunt achitate în totalitate. Am aici adresele făcute de contabilitatea, așa, contabilele în Comuna Cașin, la primărie. Contabile, la momentul când s-a terminat cu executarea cele două dosare, a făcut un calcul și am trimis adresă și executorului și societății comerciale care ne-a dat în judecată că am terminat executări. În cele două dosare de executare, unul de 400.000 de lei și unul de 800 și ceva, deci 1 miliarde și ceva. În baza celor adrese noastre, consultorul ne-a dat în judecată și a cerut încă 1 miliard de penalități, proces care există aici, l-am câștigat la Bacău, i-a respins instanța această acțiune, văzând că nu are sort de izbândă, a dat în judecată de data asta trezoreria. Practic, acum este dat în judecată trezoreria Unești pentru validare proprie. Ce va prezenta dumneavoastră, domnul Pulerea, nu este altceva decât o expertiză făcută de un expert contabil, sau de expertul contabil, asupra sumei solicitate de anelbat. Acum vă întreb, știu că ați rezerviat contractele cu avocatul. Domnule Pulerea, ați depus obiecțiuni la expertiza făcută, care reprezintă o expertiză, nu este încă o dreptă judecătorească. Eu că am dat-o Comuna Cașin nu a editat niciun banc către SRCE Anelbank. Ați depus, poate vă repet, obiecțiuni la acea expertiză pe care cine banii aia. A mai fost un proces la Bacău prin care expertiza spune că se vedea un dosarul celălalt de executare cu 40.000 de lei. Avocatul a făcut obiective de depuneți contra expertizei, că nu, sunt, nu e legal ca lucrurile care au făcut ei, iar dumneavoastră nu le-ați depus. Iar instanța a amânat procesul până nu la numarte la cererea ANAF-ului Bacău. Dragi consilieri, dragi cășineri, uzați cu stau lucruri. Vă ne pleacă vină. V-am povestit, vă ne pleacă. La cele două contracte semnate, fără acoperire bugetară, de primarul Puderea, mai mult de atât, a încălcat legea privind construcții când a fost așa zis, inaugurare a unui obiectiv neterminat. După 5 luni de așteptări și discuții, iată că orașul stațiune Târgu Ocna are în sfârșit viceprimar, fiind ales Bucur Viorel, consilier PSD. Deși alegerile locale s-au desfășurat pe 27 septembrie, până acum consilierii locali nu au ajuns la un consens pentru a forma o majoritate și pentru a alege un viceprimar. În Consiliul Local sunt 17 consilieri, este vorba de 4 de la PSD, 4 de la USR, 3 de la PNL, 2 de la PMP, 2 de la Pro-România, 1 de la Alternativa Dreaptă și 1 de la Partidul Ecologist. Aspiranți la fotolul de viceprimar au fost Bababei Bogdan de la USR, Rusu Mihai de la PNL și Viorel Bucur PSD. Mai multe în minutele următoare. Care tocmai am aprobat-o astăzi, de validare a votului. Vă rog, să vă adresa în prezidentul meu din comisie. Putem cu urna să o deschidem aici, vot cu vot, vă arătăm. Vreau să vedem asta și nu? Ca să fie și în vădul. Corect, corect. Aici, da? Da. Da. Uitați dacă... Deci, vă rog, comisia compusă imediat. Deci, aia este. Unde e domnul consilier, dați-mi voie să dau citire comisiei. Așteptăm. Mulțumesc. Depărtați-vă de cutie, domnul. Da, da. Vă rog. Comisia formată de domnul Căruță Nicolae. Și le arătăm pe cele trei candidați. Barna de Vier. Barna de Vier și domnul Ștefan, domnul Mărbuzică și domnul Părăsită. Putem deschide urna, da? Da. Lăsați pe statul, la urmă, tot. Să fie cu urmă, tot. Să fie cu urmă. Da. Deci aici avem un vechim de vot. Este doar un da în dreptul domnului Albabe. Ea, mă rog, și cum nu trebuie la fie, e intenția de vot Albabe. Da. Domnul Albabe. Propunerea a fost tot. Aici sunt exercitate cele trei opțiuni. Da? Nu? Nu. Domnul Bucur Viorel, da? Separat.
Ce are aici? Este, da, pentru Lucul Viorel, nu pentru Ababe, nu pentru Rusul Mihai. Pentru domnul Lucul Viorel, da. Aici este, da, pentru Lucul Viorel, nu pentru ceilalți candidați. Atâta cum zic, nu? Dăm doamna Liniara. De acest lucru depinde vor, în dreptul domnului Rusu Mihai este da, celelalte sunt X. Este al domnului Rusu, da? Nu. Să zicem. Mă pot trece de lucrurile. E regulat și aici este da pentru Bucur Viorel, nu și nu pentru ceilalți. Da? Nu? Nu. Pentru doamna Liliana, dătoarea de cuvânt. Nu. Aici este un dat pentru Ababe Bogdan și nu pentru ceilalți candidați. Domnul Ababe. Aici avem votul de da, nu și nu. Da pentru Bucur Viorel. Nu pentru ceilalți. Poftiți. Așa. Aici este da, nu, nu. Da pentru Bucur Viorel. Aici este nu, nu, da, da este pentru Rusu Mihai. Aici este da, nu, nu, da pentru Bucur Viorel. Aici este nu, nu, trei de nu. Invalid. Da, mă și dumneavoastră, trei de nu. Este al patrulea candidat. Să zicem că nu te-am. Al patrulea cu opțiune. Altă opțiune. Aici? Da? Nu? Nu. E da? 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 Nu? Da. Este da? Bucur Viorel. Da. Da. E un da. Da? Era o clare nu. Aici avem da pentru Rusu Mihai, nu și nu pentru ceilalți candidați. Domnul Rusu Mihai, da. Aici avem da pentru Bucur Viorel, nu pentru ceilalți candidați. Deci, aveți 9, da? Nu. O să le numărăm pe care poate. Am numărat. Să iasă 17. Aici avem tot. Pentru Ababe, da. Pentru ceilalți candidați, nu. Pentru domnul Ababe. Și ultimul regim de vot este nu, da, nu. Deci pentru Ababe este da. Pentru domnul Ababe. Deci, câte? Haideți să mă rog cu candidatii. Haideți cu cele mai puține, prima dată. Unul este un buletin de vot. Este anul ăla. Avem trei pentru candidatul Mihai Rusu. Și avem patru pentru candidatul SR. Și avem ne vorbim pe astea care are candidatul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Declarat învingător, câștigător, domnul Bucur Viorel. Felicitări! Cine vrea să plece la roată, la liza ei? Până va redacta doamna secretară procesul verbal, în calitate de președinte, îl felicit pe noul ales viceprimar, domnul Bucur Viorel, îl felicit și în mult succes. Poate să ne exprim un mesaj, că vă mulțumesc, da. Doamne, și de mai aici. Vă mulțumesc pentru încrederea care mi-ați acordat-o.
Și sperăm să nu vă dezamăgim. Să fim parteneri până la cap. Toți. Indiferent cum ați votat. Aveți încredere în mine. Mulțumesc. Da. Mulțumim. Mulțumesc. Dofteana este singura localitate din mediul rural care a depus și care a și câștigat un proiect pentru extinderea rețelei de gaze. Valoarea proiectului este de 15,5 milioane de euro. Mai multe detalii aflăm de la primarul Ioan Bujor în minutele următoare. Cred că a trecut o lună de zile de când nu ne-am văzut în acest format, așa cum suntem acum. Spunându-vă faptul că de pe data de 17 decembrie s-a amânat depunerea proiectului de gaze la POIM, proiect european, s-a amânat la data de 31 decembrie 2020, iar noi pe data de 30 decembrie am încărcat proiectul în sistem. Proiectul este încărcat în sistem. Totodată am participat și la alte întâlniri, inclusiv ieri, aseară și în cursul săptămânii ce a trecut înainte, cu alți specialiști de la gaze, cu specialiști, cu firme de consultanță. Proiectul se află în evaluare, probabil, inclusiv luna martie, apoi se va fixa punctajul în conformitate cu regulile și cu ghidul solicitantului și ne rugăm la Dumnezeu să fim pe lista celor eligibili. Încă nu se știe ce fel de proiecte s-au depus, sau câte ar fi la număr, dar pot să vă spun că de la Adjud și până la Ghimeș suntem singura localitate, mă refer, din mediul rural, care am încărcat proiectul și l-am depus în termen. Înțeleg că ar fi depus și orașul Comănești pentru extinderea rețelei de gază, pentru dumneavoastră au mult timp acolo, din auzite, dar din mediul rural am depus doar numai unul. Valoarea acestui proiect care a fost depus în baza unui deviz general și a unei analize economice cost-beneficiu este de 15,5 milioane de euro. Deci finalitatea asta este 15,5 milioane de euro pe o lungime de 81 de kilometri rețea de gază, așa se numește, sistem inteligent de gaze în localitatea Dofteana din județul Bacău. Repet, avem 2742 de acorduri date de către cetățenii din Dofteana și 395 de persoane care nu și-au manifestat dorința de a se acorda la gaze din întreaga localitate, mulțișori din Cucuieți, mulțișori din satul Dofteana. Pentru a putea să arătăm celor de la Ministerul Economiei care ne va da ultimul aviz, am hotărât împreună cu firma de consultanță și proiectantul să obținem încă 390 de semnături. Deci, în cursul săptămânii ce se va încheia astăzi și săptămâna viitoare, vom merge poartă de poartă să lămurim pe acei nehotărâți, să lămurim pe acei care sunt în afara granițelor țării și altcineva ar putea să dea o semnătură pentru el, de așa natură să depășim 3.000. În ghidul solicitantului spune în felul următor. Minimul 1.000 de abonați și fiecare branșament să nu depășească 4.000 de euro în bani vechi, 200 de milioane. La ce se referă? Se referă inclusiv la rețeaua care trece prin fața porții, inclusiv branșamentul, până la limita proprietății, zona unde va fi montat cofretul, unde de acolo poți să te racordezi în baza unui proiect până la ultimul consumator care se numește centrală termică sau aragaz. Am întrebat firma de consultanță în felul următor. Pentru că sunt de profesie. Până ce înseamnă sistem inteligent de gaze naturale? Dar acum îi spunea distribuția gazelor naturale sau transportul gazelor naturale care sunt două societăți comerciale diferite.
Una s-a ocupat cu transportul și alta s-a ocupat cu distribuția la abonați. Răspunsul a fost acela pe care vă spun imediat. Sistem inteligent de gaze naturale înseamnă totul se va desfășura digital, cu citire, cu telecitire din birou, până la limita proprietății abonatului. Adică branșamentul, rețeaua, totul va fi monitorizat prin calculator. În acest fel a aprobat Comisia Europeană 800 de milioane de euro, transferându-i de la apă și canal, în care nu au fost accesate timp de 10 ani de zile acei bani, stăteau în contul respectiv, fără să fie accesați, întrucât documentația și proiectele erau foarte stufoase și nu s-au accesat niciun ban din Ministerul Mediului. Toate proiectele care au fost depuse au fost respinse. Și cu aprobarea Guvernului s-au transferat 800 de milioane de euro către sistemul inteligent de gaze naturale, aprobând Comunitatea Europeană în acest fel. Se va mai deschide încă o sesiune, probabil la început cu luna martie, dar deocamdată sunt vorbe. Nu a apărut nimic scris. Al nostru este depus și așteptăm. Ce se va întâmpla? Vom vedea. Vă spun și partea cealaltă, am încercat și încercăm și 100% vom reuși să depășim 3.000 de abonați, iar cei care sunt nehotărâți 395-400, vă rog, inclusiv prin dumneavoastră, consilier, bineînțeles, de bună credință, când vor face apel funcțional în unității administrativ-teritoriale la dumneavoastră să-i sprijiniți, dau un exemplu larga, 3-4 abonați la intrarea sat Maria Rebulă, Echim, zis, și fiul ei, toți frații de acolo, nu și-au manifestat dorința. Dumneavoastră, domnul Baciu Sebastian, vreau să vă implicați împreună cu cei care sunt repartizați în Larga, să vă duceți personal, să-i lămuriți și dacă este nevoie, vă rog să mă chemați și pe mine, să stăm în vorba. Regula este asta. Și vă rog frumos așa să răspundeți și să le transmiteți la toți. Rețeaua de gaze împreună cu branșamentul trece la poarta tuturor, gratuit. Nu te costă nimic. Sumele vor veni de la Uniunea Europeană. Dar, în calitate de locatar al statului respectiv, a Comunii Lofteana, trebuie să-ți dai un acord. Într-adevăr, într-o zi te vei raporta la gaze în următorii 10 sau 20 de ani. Sau de ce nu? Să gândim și altfel. Peste 10-20 de ani sau chiar și mâine nu știm câți vor mai fi dintre noi. Mă refer la nivel de localitate. Dar toată investiția care facem, o facem pe termen mediu și lung. În urma noastră, mai vin și alții, în urma noastră rămân și alții care ne vor moșteni pe noi. Deci, lucrul acesta, vă rog frumos, respectos, să le explicați tuturor. Nu-i costă nimic, totul va fi gratuit. Ce va fi de la limita proprietății, până la ultimul consumator care se numește Aragazul, în mod obligatoriu de acolo se va face pe oțel, branșamentul și rețeaua vor fi din polietilenă până la limita proprietății, iar de la limita proprietății toată instalația va fi din oțel aeriană, nu îngropată în pământ, așa cum e branșamentul sau rețeaua, va fi din oțel aeriană de la limita proprietății până la ultimul consumator, iar acolo, bineînțeles, prin rețeaua inteligentă, te va obliga să ai contract de mentenanță, bineînțeles, cu o firmă specializată în domeniu. La fel cum e Târgu, la fel cum Onești, are centrală termică de apartament, fiecare, pentru verificarea instalației de utilizare care se face în baza normativului, odată la 2 ani, trebuie și o firmă de mentenanță, ai contract cu el și oricând, răspunde la telefon, vine și face verificări. V-am explicat despre proiect, v-am explicat despre semnăturile pentru acordurile de gaze și așteptăm cu nerăbdare evaluarea proiectului.
în care Ministerul Economiei ne va cere o clarificare doar atât în termen de 5 zile, care trebuie să o dăm, noi suntem pregătiți de aia, pregătim și celelalte semnături, să demonstrăm celor de la Ministerul Economiei că și noi, localitatea Dofteana, suntem o localitate mare, peste 3.000 de abonați și, într-adevăr, ne dorim în continuare să avem rețea de gaz. Am pus la dispoziție toate autorizațiile de construire din ultimele 24 de luni, pentru că vor deveni cetățeni cu rolul, cu dreptul de plin în localitatea noastră, cei care construiesc. Am pus la dispoziție, sigur, toate bisericile care sunt lăcașuri de cult publice și ei trebuie să se racordeze și au manifestat dorința, inclusiv instituțiile statului care se află în administrarea Ministerului Învățământului, deci școlile, grădinițele, inclusiv Primăria Comunei Dofteana, Casa de Cultură, Dispensarul Medical, Feminine Culturale și așa mai departe. Duminică, 31 ianuarie, vremea se răcește, maxima zilei nu va trece de valori de 3 grade Celsius, sunt posibile pe alocuri chiar ninsori, iar minima pe timpul nopții coboară până la minus 4 grade Celsius. Luni, 1 februarie, vremea continuă răcirea, maxima zilei nu va trece de 3 grade Celsius, sunt posibile chiar și ninsori, iar minima pe timpul nopții coboară până la minus 6 grade Celsius.